găsit la final. În debutul acestei campanii ne-am gândit că n-ar strica să aruncăm o privire pe afișele electorale, pe mesajele politicienilor, pe scurt, pe oferta electorală a partidelor și a candidaților. Ce își doresc e limpede, să-i alegem, dar cum aleg să ne convingă, asta e altă mâncare de pește, cât de inspirate le sunt mesajele, cât de corelate le sunt intențiile cu așteptările noastre. Discutăm în această seară cu un expert în comunicare publică, domnul profesor Dumitru Borțun. Bună seara, Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Mulțumesc pentru prezență, domn profesor. Mi s-a părut important dialogul cu dumneavoastră, pentru că asistăm la acest moment de precampanie care pare destul de aglomerat din ceea ce se prefigura a fi o campanie anostă, monotonă, clișeistică. Iată că niște situații accidentale, să le zicem, meteorice, au venit să le dea planurile peste cap. Da, au apărut actori noi. Au apărut actori noi. Și ca persoane și ca partide. Exact, și asta a însemnat pentru partidele clasice o resetare a jocului. O resetare a abordării și a schemei politice. Dacă s-ar reseta și ele, ar fi extraordinar. Ăsta e un moment pe care îl ratează de fiecare dată. Tentația e că mai degrabă când apare un partid nou să se conserve și mai mult partidele vechi. Corect. Și să îl atațe pe cel nou, să-l diabolizeze. Exact. Dar înainte de a vă da câteva mostre de mesaj, de afiș, de videouri, de campanie, cum se vede din perspectiva cetățeanului Borțun această campanie? Da, în calitate de cetățean o văd cam plictisitoare, pentru că nu mi se pare o chestie care să aducă noutate, să se uite, mă, ăsta vine cu altă viziune. Toți numără străzi neasfaltate, numără statui noi, parcuri amenajate, promit alte segmente de centură, lucruri de-astea. Suntem captivi nerealizărilor trecute, domnule profesor, din nefericire. Da. Până la urmă, vedeți că probabil că fac asta și în întâmpinarea așteptărilor noastre, care sunt din ce în ce mai mici, pentru că sunt din ce în ce mai nerealizabile. De acord, de acord. E o experiență de cetățean acumulată în 3 decenii, dar pe de o altă parte sunt un cetățean activ care doresc binele acestei țări, doresc un viitor mai bun, doresc o Românie mai curată, mai frumoasă, mai morală și aștept de fiecare dată la un ciclu de ăsta electoral să vină marea noutate, schimbarea. Mai ales că anul ăsta ar fi putut să se producă o schimbare uriașă în condițiile în care avem multe rânduri de alegeri cu miză și prezidențiale și parlamentare și europarlamentare și locale și ai fi zis că partidele ar fi trebuit să fie ceva mai grijulii în oferta lor electorală și din perspectiva candidaților și din perspectiva proiectelor. Atâta pot, domnul Cristache, nu pot să cer. E vorba aia românească populară, de unde nu e nici Dumnezeu nu cere. Deci partidele astea nu au ce oferi, pentru că ați văzut, începând cu criza de idei și terminând cu criza de resurse umane, nu au ce oferi. N-ați văzut că nu pot să dea un candidat viabil pentru Primăria Generală a Capitalei? Nu găsesc, au stat până în ceasul al 12-lea, până în ultim moment, ca să revină la soluția inițială, bâșbâind, tatonând, încercând soluții noi inventate, așa scoase din pălărie, cum scoate un circar iepurele din pălărie, scoțând tot felul de inovații de-astea și invenții care arată cât de slab este partidul respectiv. Sau chiar coaliția. Coaliția, cu atât mai slabă, din două partide slabe n-are cum să iasă o coaliție. În matematică știi cum e, minus cu minus dă plus. Te-ai fi așteptat ca și aici, măcar să se selecteze Dumnezeule niște minți. Ce e bun la ăia, cu ce exact. Bun la ăia, să iasă ceva bun. Dar pare că s-au unit hoții cu proștii, adică e ceva, e un dezastru. Și vă gândiți că vor să conducă în continuare România. Minim 10 ani, spunea o voce. Da, consemnul pe unitate fiind stabilitatea. Adică suntem atât de buni și țara merge atât de bine, încât singura noastră grijă este stabilitatea, să rămânem cum suntem. Să rămânem la umbra acestui argument. Da, la umbra acestui.
Dar nu știu de ce la capitală nu mai vor stabilitate. Puțină instabilitate, auzi că nu strică. Adică, hai să începem stabilitatea cu puțină instabilitate. O doză. Știți cum e? Că românul așa începe munca, cu o scurtă pauză. Așa da. Și cu stabilitatea asta. Da. Hai că ne-am prea obișnuit cu liniștea și cu pacea. Dacă ați vorbit de București, cu București voiam să începem, domnul profesor. În București lucrurile sunt ceva mai animate decât țara. Cel puțin așa pare la o primă impresie și la un prim contact cu politicianul bucureștean. Și o să vreau să ne uităm împreună la câteva afișe absolut întâmplător. Începem cu primarul în funcție, Nicu Șordan. Oameni, nu clanuri, zice unul dintre aici, o să le vedeți imediat în videoul. Nicu Șordan, care pleacă de la aceeași premisă de la care a plecat și în urmă cu 4 ani, domn profesor, de la premisa candidatului independent, susținut cei drept de 3 partide pe care le comentăm și pe, rând sau pe da, le comentăm pe rând. Păi el când spune nu clanuri, e cu trimitere directă la Piedone. La Piedone, de care a spus că este un interlop. Da. Pentru că are legături cu clanuri interlope, este păzit de clanuri interlope și este într-un fel de reprezentantul acestor clanuri prin interesele acestora și prin deciziile pe care le va lua. Mai ales când va fi vorba de împărțit marele buget al capitalei. Deci, pe de o parte, e vorba de asta. Pe de altă parte, domnul Cristache. Omul ăsta e pățit, e stampățitul. Mm. Ăsta a început lupta cu clanurile din diferite domenii, în primul rând din imobiliare, de când era în USR. Și de când... Era ONG-ist. Era ONG-ist, salvați Bucureștiul. Mm. După salvați Bucureștiul, a urmat salvați România și după salvați România, a urmat primăria capitalei. El știe de ce vorbește. Vorbește de grupuri de interese, de multe ori grupuri infracționale care au împărțit domeniul imobiliar al Bucureștiului construind pe autorizații de construire fără PUS, fără, deci PUS înseamnă plan urbanistic da. Zonal. Da. Și fără PUG, plan urbanistic general, sau atunci când au fost, nu le respectau. Mm-hmm. Deci toate autorizațiile alea au fost luate pe șpăgi cu încălcarea reglementărilor cele mai simple, legale și regulamentare. Deci spuneți că e un soi de consecvență între mesaj și acțiunea domniei sale. Sigur, omul luptă cu clanurile de când a ajuns în fruntea capitalei. De unde a plecat povestea cu interlopii? Pentru că la depunerea de candidatură, Piedone a venit cu acel tricou neinspirat și eu sunt interlop. Este un plagiat. Asta, și replica a venit imediat de la Nicu Șordan, știm toți, care s-a viralizat instant. A fost hitul de acum câteva weekenduri. Da. Știm toți, sau știam. Da. Deci, problema care este un... există un precedent. Când președintele Ion Iliescu i-a făcut pe demonstrații din piața Universității Golani, da. Fiindcă așa a fost să se informat de tovară și specializație în informații. Și a spus, domnul președinte, niște golani, niște golani acolo. O să se termine repede. El iese și spune, face această greșeală, să transpună o expresie din discursul interior, in house, da? În conclav, îl transpune în discursul public. Și spune, sunt niște golani acolo, care pornul i-a făcut legionari, i-a mai făcut neofașiști, bun. În momentul ăla a început o reacție de asta foarte interesantă și au pus cocardă în piept golan. Uh-huh. Manifestanții, nu știu unde și le-au tipărit, unde le-au confecționat, dar erau sute sau mii de ecusoane cu golan, iar Alexandru Paleologu, tatăl actualului om politic și fost pretendent la funcții înalte, Teodor Paleologu, Alexandru Paleologu s-a considerat, era ambasadorul României la Paris, s-a considerat ambasadorul golanilor. Mm-hmm. Deci a fost o întreagă, s-a creat o întreagă cultură în jurul acestui cuvânt, pentru că stratagema de comunicare care, dacă spun eu, nu mai spui tu.
spun eu că sunt golan, nu mă mai faci golan, că nu mai are niciun farmec. Da, atunci aia a ajutat piața, pe când sloganul ăsta, plagiat, păi e plagiat. Nu l-a ajutat, nu. Din potrivă. Nu. La un moment dat a și trebuit să ștargă pozele. Când eram copil, era la modă o poezioară, când ne imitam unul pe alții. Și spuneam, am citit într-o scrisoare, imitația n-are valoare. Da, întorcându-ne la afiș, mai avem un afiș cu matematică nu usturoi. Pe ăsta vă mărturisesc că nu l-am înțeles. Înțeleg ideea de antiteză, înțeleg că vrei să faci apel la pregătirea intelectuală a lui Nicușor Dan, dar cine e usturoi? Nu atât intelectuală, pentru că nu trebuie să fii intelectual, trebuie să fii riguros. Trebuie să ai simțul problemei, trebuie să găsești soluții. Matematica înseamnă un spirit calculat, capabil să calculeze și să găsească soluții. Dar credeți că mesajul ăsta a ajuns la cel care l-a privit? Nu, eu aiureală. Mi se pare o confuzie totală. N-aș fi aprobat așa ceva. Usturoiul se referă la funia de usturoi pe care piedonul și-a pus-o pe gât la un moment dat. Ia, că cred că avem și imaginea aia cu piedone, da, cu colierul din, de usturoi. Din Dorința, da, uitați-l. Da, da, El se vrea popular. Bun, am înțeles. Poporul iubește usturoi. Dar faptul că, faptul că Nicușor Dan s-a agățat de campania lui Piedone și l-a luat drept dușman, personaj în antiteză, și ca valoare, și ca pregătire profesională, și ca pregătire intelectuală și așa. Credeți că e un câștig pentru Nicușor Dan? Nu. Pentru că, da, știți cum e, intri în noroc, te mănâncă porci. Uh-huh. Dacă începi să folosești aceleași mijloace ca adversarul tău, ajungi să semeni cu el. Aici e o mare greșeală. Este o strategie care a funcționat foarte bine în anul 2004, în momentul în care Mircea Joană, candidat pentru Primăria Generală a Capitalei, avându-l ca partener de întrecere pe Traian Băsescu. Și atunci, un foarte bun specialist în comunicare, Felix Tătaru, a elaborat o strategie de comunicare prin antiteză. Uh-huh. Și arăta pantofii lui Mircea Joană, pantofi lustruiți cu cioc, diplomat. Pantofii lui Traian Băsescu, dăia, de șantierist și cu noroi pe el. Pe urmă, servieta lui Joană, mapă diplomat. Servieta lui... Sacoșa de un leu al lui Băsescu. Sacoșa aia de un leu. Și lumea zicea, da, băi, frate, ăsta e da, ăsta e da, nostru, ăsta e cu munca, botul. Nu intelectualul ăsta care deci se murdărește. Da, Felix Tătaru a exploatat la maximum forța de impresionare și de convingere a imaginii. Mm-hmm. Imaginea. Omul vede imaginea și zice, da, ăsta. Da. Pentru că... Adică înțelege foarte clar și mesajul, și personajul care stă în spatele mesajului. Dar matematică și nu usturoi, de ce nu l-ați fi aprobat? Pentru că e de neînțeles. Oamenii nu se duc unde trebuie. Nici pe matematică, nici pe usturoi. În primul rând, cei care nu l-au văzut pe Piedone cu usturoiul de gât... Cu șiragul de... Da, nu știu la ce se referă. Iar cei care au urât matematica în școală... Așa, și sunt mulți. Și sunt mulți. Care au fost și corijenți la matematică, unii au rămas repetenți. Nu e pentru toată lumea, să fim serioși. Nu e pentru toată lumea, tu te lauzi că știi matematică. Mm. Eu aș spune altceva, domnule, știi matematică. Omanea știi? Adică ar întreba Piedone, probabil. Teorema lui Pitagora o știi? Da. Deci e greșit. E greșit. Ce vreau să vă spun? Că fac o mică paranteză metodologică aici, pentru cei care ne urmăresc, nu pentru dumneavoastră. Vă rog. De ce am venit eu la emisiunea asta pe tema anunțată pe care mi-ați spus-o prin telefon? Pentru că e utilă pentru oamenii care ies la vot în țara asta. Campaniile electorale se adresează unei firi omenești foarte complexe. Sunt cel puțin două părți care participă la lecturarea și interpretarea mesajelor. O parte rațională, uh-huh, unde înțelegi despre ce e vorba, faci niște deducții, aplici un raționament și tragi o concluzie. Și o parte irațională. Emoțională. Emoțională, care e sub limita rațiunii. De-aia, uh-huh, se numesc mesaje subliminale. Că se dă jos. Și eu dacă nu le analizez rațional,
nu mă prind că mă influențează. Exact. Dar ele mă influențează. Zac acolo pe fundul sufletului, intră în legătură cu alte mesaje subliminale, încep să sfârie între ele acolo și la un moment dat dau rezoluția, decizia. Votez cu ăla. De ce? Nici tu nu știi. Că cei mai mulți își găsesc argumente ca să pară ființe raționale și zic, măi, votez cu el pentru că. Și încearcă să găsească niște două bețe, trei surcele, niște argumente prinse în pioneze, iar celălalt râde de el. Bă, stai puțin, astea sunt argumente, spun eu de ce votez cu celălalt. Și începe și ăla tot cu niște argumente improvizate. Da. Pentru că adevărata decizie se ia la subsol, sub limita conștientului. De aceea e important să facem aceste analize și să le desfacem puțin. Exact, asta mi-am și propus. Ce-au vrut ele să spună, ce-au vrut autorul să spună, pentru că îi conștientizăm pe oameni, putem să-i ajutăm să conștientizeze că sunt pradă acestor mesaje. Da, foarte aici, bine gândite de specialiști. Aici, spuneți-mi și mie, ce încearcă autorul să transmită? Că sunt atâtea simboluri și atâtea personaje, mie mi se pare o confuzie generală mai degrabă decât o corupere a unui subconștient. Biblie, usturoi, acordeon, pantofi, măsuță roz, șnițăl, nu știu, zău mai lipsește peștișorul de pe televizor și pescarul chinez, ca să fie butaforia completă. Da. Lui s-a spus, are niște sondaje plătite, vă dați seama, da. Au fi date de cercetare, că marea majoritate a românilor sunt sau se cred credincioși. Și pentru ei asta înseamnă că au o relație cu biserica. Orică au fost botezați, orică s-au căsătorit la biserică, orică își fac cruce între pe lângă o biserică, orică se duc în noaptea de înviere la biserică, orică respectă pe preot și îi spun sărbuna părinte, au o relație afectivă cu biserica, Biblia reprezentând așa ceva. Pe urmă, deși Biblia este cuvântul lui Dumnezeu și ar trebui citită, învățată, meditată asupra ei și așa mai departe. Că nu se întâmplă asta cu marea majoritate a românilor, e altceva. Dar în capul lor, ei sunt religioși și respectă religia. Aia e acolo, da. Biblia. Pe urmă, e usturoiul care înseamnă tradiția noastră de români, specificul nostru, talpa țării. Cum spunea, foarte neinspirat altfel, Liviu Dragnea într-un interviu cu Rareș Bogdan, domnul Rareș, eu sunt om serios, sunt născut și crescut la țară. S-au dovedit a fi doi oameni serioși în platou, că după aia și Rareș s-a dus încă în un om serios, da. Dar care era născut și crescut la oraș. Deci genul ăsta de... Da, și pus și rac de gât pare că se duce și în zona asta de superstiție românească să-l ferească de alea rele. Da, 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 e cu tot misticismul aferent. E un ghiveci acolo de simbolistică. De fapt, în ortodoxia noastră este și mult misticism, multă superstiție, tradiții păgâne, precreștine și așa mai departe. Acolo se vrea o icoană aia, nu? Sfântul Gheorghe. Sfântul Gheorghe, că l-are pe cal, e sigur. Adică suntem cu biserica. Și în spate cine este? Un lăutar. Opa. Adică asta e o a treia dimensiune a românului. Vrea distracție, domne. Vrea să-și trăiască viața. Sunt vagabondul vieții mele. Deci haide să ne distrăm. De ce să ne distrăm? Trăiește-ți viața. Pot fi asta ingredientele unei campanii de succes? Păi la nivel subconștient, da. Pentru că la nivel subconștient, domnul Cristache. Da. Sunteți intelectual, lucrați în mass media, v-ați format o anumită viziune despre lume care ține de locul pe care îl ocupați în societate. Nu uitați treaba asta. Că și eu o aplic la mine. Sigur. Fiecare avem un referențial perceptiv asupra lumii și asupra societății în care trăim, în funcție de poziția pe care o avem. Într-un fel vede ăla de la baza piramidei sociale și vede o societate rea, coruptă și nedreaptă, care îl nedreptățește pe el, și altfel o vede societatea, altfel o vede cel din vârful piramidei, care zice, bă, nu o fi perfectă, dar mai bună nu se poate, fiindcă îl favorizează pe el. Deci, zonele astea de percepție a realității sociale depind foarte mult de poziție. Cu alte cuvinte, ceea ce pentru noi pare ridicol... Da, pentru noi pare... e ridicol exact. Asta. Vreau să spun că sunt două, trei straturi la baza piramidei unde funcționează. Și încă o interpretare e că Piedone nu vorbește pentru noi. Are un public țintă. Noi nu suntem în publicul lui țintă. Întrebarea e,
publicului țintă, care acceptă astfel de mesaje, conștient sau inconștient, poate deveni majoritar astfel încât Piedone să ajungă primar? Da, e greu de spus pentru că nu se fac măsurătorii cinstite și... Cum, profesor, că avem ziua și sondajul, n-ați văzut ce e? Da, am văzut. Doamne, ce recoltă de sondaje avem! Au apărut ca cea mai bogată recoltă din ăștia 30 de ani. Sunt ca ciupercile după ploaie. Dar dacă ar fi un studiu științific, academic, cu toate măsurile de siguranță metodologice, aș putea să spun da. 66% din populația Bucureștiului sunt receptivă la usturoiul lui Piedone. Dar are știți, și asta m-a dus cu gândul când am văzut imaginea asta, colajul ăsta, doamne, la celebra carpetă cu răpirea din seara, care era pe vremuri în mai toate sufrageriile. Vedeți că știți, v-ați dus bine. Identitar, lumea zice, băi, cunosc de undeva cadrul ăsta. Deși are niște variațiuni ușor diferite, dar acolo se încadrează. V-ați dus foarte bine. Haideți să vă spun niște lucruri, adică le spun pentru cei care ne urmăresc. Vă rog. În România, ca și în alte țări, inclusiv, sau în primul rând, țările vecine, există o societate urbană care are o cultură urbană, există o societate rurală cu o cultură rurală de regulă premodernă, unde n-a intrat revoluția industrială, n-a intrat revoluția managerială, n-a intrat mentalitatea asta bazată pe știință, pe cunoaștere. Suntem pe altă lume în România rurală. Și între ele există o Românie rur-urbană, cum ar spune sociologul Virgil Constantinescu. Adică o Românie care are obiceiuri urbane pentru că este foarte aproape de un mare oraș, vine la piață să-și vândă produsele, oferă servicii, cum ar fi taximetrie și așa mai departe, are contact zilnic cu orașul, dar nu e oraș. Este zona suburbană a marelui oraș. Vreau să vă spun că aici e alt tip de cultură, altă psihologie. Și este exact ce a spus dumneavoastră. Aici intră și răpirea din serai, intră și ingredientele pe care le vedeți pe masă, pentru acest public. Societatea e atât de important. Domnul Cristache, Victor Orban a câștigat puterea și stă la putere cu sprijinul acestei populații din jurul Budapestei. Sunt o puzerie de orășele și de sate în jurul Budapestei care îl votează pe Orban. Budapestanul, populația urbană, îl contestă. Fac demonstrații foarte prelungi, zile întregi, împotriva lui Orban și împotriva orientării pe care o dă Ungariei. Cei din jurul Budapestei nu, le place de el, fiindcă el reprezintă, și să nu credeți că el o face că să confundă cu ei, nici vorbă. Nu, pentru că de acolo își trage seva politică. Știe de unde e sursa puterii lui politice. Pentru că el e absolventul Universității Centrale Europene de la Budapesta, înființată și finanțată de George Soros. Da, exact. Pe care un tânăr sorosist în anii 90. Exact. Acul diabolizează și se luptă cu el. Da. Deci, știe foarte bine pe ce lume trăiește, dar speculează de dragul puterii, privilegiilor și sentimentului că ești mare. Mm-hmm. Pentru lucrul ăsta, noi care nu avem boala asta cu dragostea de putere, nu putem să vedeți dumneavoastră că aici e și o... Știți cum e? Ca un om, dumneavoastră, nu puteți invidia, da? Admirați. Și eu la fel. Corect. Nu pot invidia. N-am să înțeleg niciodată de ce ăla te invidiază. Pentru ce? În loc să încerce să facă și el ce faci tu, să devină și el la fel de bun ca tine, nu. El te invidiază și începe să te bârfească. Așa e și cu dragostea pentru putere. Noi care nu avem, zice, bă, ce au ăștia? Da, care-i treaba? Există. Ce se întâmplă? E un sindrom factor al puterii. Motivant. E chiar un sindrom al puterii, da. Da. Și o toxicitate a puterii, care poți corupe și, la un moment dat, și acțiunea politică și bunele intenții și tot așa. Da, și profilul moral. Sigur, corupe tot, toată structura umană, până la urmă. Dar aș vrea să, în continuare acestui moment cu Piedone, să ne uităm la un alt moment cu cei de la AUR. Dacă aveți un afiș de campanie. Ia uitați, pe ăsta îl știți? Da. Tovarășul Vlad Țepeș. L-au adus în actualitate. Nu e singur, că e și Mihai Viteazu. Da. Au făcut apel la o memorie a istoriei noastre. E Arhiva Retorică a Poporului Român. Cum nu vii tu, Țepeș, doamne? Întărită de filmele lui Sergiu Nicolaescu și de manualele comuniste de istorie. În care nu se spune nimic despre mișcarea legionară, nu se spune nimic despre nazism, nu se spune, pentru că de-aia
tinerii votează cu aur. Ați văzut un 17%? Am văzut, mai ales cei tineri între 18 și 35 de ani, pentru că nu le-a spus nimeni ce înseamnă un discurs fascistoid, ce înseamnă ce au făcut legionarii, ce au promis și cum au ajuns la crimă politică și că asemănările cu acel discurs pentru ei nu înseamnă nimic, fiindcă nu l-au ca reper. Însă domnitorii sunt un reper. Și aici vreau să vă spun că acest Vlad Țepeș are și o bătaie mai lungă, pentru că tot românul care a trecut prin liceu știe niște versuri din Scrisoarea Tânără. Da. Unde ești tu, Țepeș, Doamne, ca punând mâna pe ei să-i împarți în două cete, în nebun și în mișei, și pomul cum să termină? Să dai foc la pușcărie și la casa de nebuni. Deci este un mesaj violent. E un mesaj împotriva celor care conduc România la ora actuală și care sunt ori nebuni, ori mișei. Adică ori tâmpiți, ori ticăloși. Și ar trebui să li se dea foc. Deci subtextul, una e textul, ce vezi în nivelul, la nivelul discursului. Da. Discursul poate fi verbal sau vizual. Aici avem un discurs verbal și vizual. Pentru că avem și texte, avem și imagini. Avem și, da, avem și pe lângă personajele astea, avem și integrat și conceptul de familie tradițională, da, pe care se presupune că ei îl apără. Da, exact. Vedeți că sunt mai multe componente, adică nu să, da, e tricolorul, da, e, domnul e și Republica Moldova, România Mare. E tot ce le-a ieșit lor din cercetări. Da. Deci din cercetări, reiese că asta ar fi setul de valori nucleu al majorității românilor. Românul tradiționalist. Uite-le pe un afiș, pe toate. Da, și știți foarte bine că în cercetările sociologice trecute, când erau realizate și în baza unor concursuri media de nominalizare a unor personaje ale prezentului, ale trecutului, domnitorii ocupau un loc fruntaș în, da, în cel mentalul mai mare colectiv, român, în rândul celor mai mari români, cei mai mari întregitori de neam, patrioți și așa mai departe. Deci fac cumva apel, dacă vreți, pentru că s-a vorbit la un moment dat de tipologia votantului aur și de raportarea lui la studii și așa mai departe. Dar asta transcede cumva educația, transcede cumva cadrul de dezvoltare, că reminiscențe educaționale are toată lumea. Parțial transcende, parțial nu transcende. De ce spun? Pentru că în educație, dacă faci o școală bună, așa, dacă ai noroc de o școală bună, dacă n-ai noroc de școală bună, să ai noroc de un om providențial care te scoate din mediocritate și te pune pe linie și ajungi o mare personalitate. O educație de calitate te-ar învăța să decodifici semnele timpului. Ce se întâmplă în lume la ora actuală? Te-ar învăța să te ridici pe vârfuri și să te uiți peste gard și să vezi dincolo de granițele României ce se întâmplă în lume. Care sunt procesele care au loc? Și procesele care au loc este că spațiul se contractă, ajungem mult mai repede din România în America decât acum 50 de ani, când făceai 6 luni cu vaporul. Timpul se dilată, în sensul că pe unitatea de timp sunt tot mai multe evenimente, asta înseamnă accelerarea istoriei. Constați că oamenii ajung să trăiască într-un sat global, toată lumea știe ce face celălalt, toată lumea, da, toată lumea. Se întâmplă niște lucruri și care se numesc toate global, se numesc, fiindcă toate acestea trebuiau să poartă nume, da, se numesc globalizare. Uh-huh. Ori, dacă ai o educație actuală care te ajută să înțelegi lumea de azi, nu lumea de ieri, de pe vremea lui Ștefan cel Mare și de pe vremea lui Vlad Țepeș, ajuns să spui problema, stai puțin. Una este istoria noastră și alta este ce se întâmplă în lume și care este viitorul. Că urmează inteligența artificială, urmează probleme etice foarte importante. Pe mâna cui intră inteligența artificială? Cine o folosește? În ce scopuri? În folosul cui? Deci toate astea sunt probleme ardente ale lumii contemporane și ei nu și habar n-au. Ei vorbesc de bătăliile cu turcii. Cum le-am câștigat noi, eroii noștri. Ce vreau să vă spun? Că asta e specific unui popor istoric, Kapuscinski este un mare analist polonez, care împarte popoarele în popoare actuale și popoare istorice. Popoarele istorice își găsesc sursele de legitimare în trecut, în trecutul lor istoric. În bătălii, în victorii, în bun.
Popoarele actuale sunt popoare care au proiecte. Care privesc spre viitor. Da, își desenează viitorul. Mm-hmm. Și ei se legitimează prin proiecte. Prin viitorul pe care îl prefigurează. Nu să, cum e american, poporul american. Nu se legitimează doar prin trecut. Noi ne uităm la trecut, uitați-vă la Meșa, la ăsta, cum se numește? Meșul ăsta. Meșul ăsta, da. Am nimerit Meșa. La feminin. La feminin. Meșul ăsta, îl vezi imens, așa, te domină, te convinge, pentru că nu ai educația adusă la zi. Da, asta voiam să vă spun. Aici, poate că genul ăsta de mesaje de campanie și de partide, până la urmă, purtătoare de astfel de mesaj, sunt și efectul eșecului unei clase politice care n-a reușit să genereze pentru societate niciun act de educație eficient, niciun act medical eficient, nici să scoată din evul mediu gândirea omului de rând. Pentru că eu în continuare susțin teza că tot ce se întâmplă azi ca efect, nu știu, naționalist, ultranaționalist, legionar și așa mai departe, dacă se întâmplă, se întâmplă în baza eșecului actualei clasei politice, nici de cum din alte cauze. Îmi place, întotdeauna mi-a plăcut cum gândiți, ca analist, da. E un raționament pe care îl împărtășesc și eu. Pentru că acest mit al vârstei de aur apare numai în societățile aflate în criză. Dar într-o criză profundă, mm-hmm, societatea românească. Fiindcă la noi criza nu e doar economică. Economică nici nu prea o simți. Că devine de rău, România se mișcă cu ajutorul străinilor, a Uniunii, a banilor diasporei. Împrumută diaspora, trimite acasă, bun. Exact. Dar faptul că avem o profundă criză morală, o profundă criză a relației cu celălalt, a raporturilor umane dintre noi, a raporturilor cu părinții, a raporturilor cu copiii noștri, a raporturilor cu colegii de muncă, a raportării noastre la realitate, suntem realiști sau suntem neamăgim? Și neamăgim pe noi, autoamăgirea are un prim produs, e amăgirea altora. Da. Ne mințim pe noi, mințim și pe alții. Toate lucrurile astea se numesc criză morală. Păi nu suntem într-o criză politică, într-o criză de resurse umane. Noi nu mai avem oameni calificați de la zugravi și zidari până la oameni politici. Până la politicieni, da. Da. Nu avem pe cine să propunem candidat la primăria capitalei. Deci e o criză, toate instituțiile sunt paralizate. Da. Niciuna nu mai funcționează. Nu mai vezi o investiție publică majoră, cu adevărat. Am reușit proiect, să facem un pod peste Dunăre cu și îl reparăm din afară la luni, da. Și se prăbușește, cade șuruburile. Sar șuruburile din el. Deci nu mai avem cu cine. E o criză fundamentală și este ceea ce spun eu că actuala paradigmă și-a atins limitele. Nu mai poate funcționa, trebuie schimbată. Deci, într-o criză de genul ăsta, oamenii încep să gândească la băi, nu suntem noi mare lucru. Mare. Nu facem noi prea multe parale astăzi, dar am fost și noi cândva cineva. Mm-hmm. De asta funcționează mesajul ăsta. Funcționează. Exact. Este Hesiod a scris în Grecia Antică o lucrare Munci și zile. Era în versuri, un poem, Munci și zile, în care arăta ce perioadă minunată au trăit grecii înainte de apariția statului. Adică a polisului, a cetății. Înainte nu era stat, erau liberi, erau egali între ei, își respectau conducătorii care erau bătrâni sau conducători religioși, bun. Discutau cu zeii. A trecut acea vârstă de aur. Această sintagmă, vârsta de aur, a ajuns până în zilele noastre, spun antropologii culturali, că e o formă de evadare dintr-un prezent nereușit, un prezent aflat în criză, în suferință, dar evadare nu spre viitor mai bun, spre trecut. Da, din nefericire. Da, dincolo de simbolistică și de mesaje subliminale, vreau să ne uităm și la mesajele directe, la ce transmit politicienii odată cu depunerea candidaturilor sau prin clipurile electorale. Avem câteva mostre de la fiecare. Păstrăm în continuare discuția pe București. Avem și niște momente absolut teribil de amuzante din țară, dar rămâneți cu noi să vedeți despre ce este vorba. Haideți să ne uităm la cei cinci candidați principali de la București. Să începem cu Gabriela Firea. Muncesc. Întotdeauna am fost o persoană extrem de activă și implicată și am știut să fac echipă cu colegii mei, atât din Consiliul General, cât și cu primarii de sectoare, cât și cu reprezentanții ministerelor. Acum avem o șansă în plus, dată fiind relația foarte bună pe care o vom avea ca primari
cu Guvernul României prin persoana domnului prim-ministru Marcel Ciolacu și sunt convinsă că toți membrii și simpatizanții noștri se vor mobiliza în această perioadă, nu doar pentru a strânge un nou rând de semnături de această dată pentru candidatura mea și a colegilor din Consiliul General, ci și pentru a încerca să le explicăm bucureștenilor că, deși timpul este foarte scurt, votul trebuie să fie unul util. Util pentru ce? Un vot pentru curățenia capitalei, pentru un București fără gropi, fără șobolani, fără parcuri neîngrijite, un București în care să ne facă din nou plăcere să trăim, să muncim, nu doar să locuim. Cum sună mesajul, domn profesor? Sună foarte bine, pentru că se vede că e jurnalistă la bază, are experiența textului de impact, unui discurs de impact, pentru că a spus lucruri pe care nu le poți contrazice. Adică ce om să fii să nu vrei curățenie, da, să vrei șobolani și asta. Că da. Parcurile nu arată bine. Nu ne spune cum arătau pe vremea dumnei. Ne spune că nu arată bine acum. Da, e corect. Da. Nu pot să o contrazic. Cum? Ne spune că este muncitoare, harnică, activă. Așa este. Are foarte multe calități. Este inteligentă, este muncitoare, harnică, este bună vorbitoare, are ideile, cuvintele la ea. Deci această doamnă este, poate fi descrisă la foarte multe niveluri ale personalității pozitiv. Problema e alta. Ce orientări de valoare are? Și ca să vorbim cu cei care ne urmăresc, orientarea de valoare este cum ești orientat? Spre valori spirituale sau spre valori materiale? Spre folos pe termen scurt sau pe folos pe termen lung? Spre a ajuta semenii a face bine în jurul tău sau a face pentru tine egoistul, da? Egoism, altruism. Sunt orientări de valoare astea. Și pe mine mă interesează, ești pentru binele cetățenilor sau pentru niște clanuri, pentru niște grupuri de interese? Ești pentru binele bucureștenilor și a bucureștenilor cultivați sau vii cu estetică de voluntar, cum făceai în sărbătorile de iarnă pe vremea când erai primar? Pentru că asta făcea. Ne aducea estetica aia din voluntar. Dacă ați fost la voluntar, cred că știți nu ce... Nu prea am... N-am, păi să vedeți ce e în parcul. Niște monși de aia din plastic care trebuie să bucure copiii. În parcul de lângă primărie. Aha. Aia este exact ce spuneam când am vorbit de Victor Orban. Este un tip de cultură suburbană pe care doamna Firea e în stare să ne-o aducă iar pe capul bucureștenilor. Adică în loc să dezvolte Bucureștiul în paradigma europeană, așa, ca o capitală europeană a secolului 21, va aduce iar suburbia în București. Ne va pune iepuraș și... Da, ați văzut că primul an și Nicușor a ținut fără iepuraș, după aia a început și el ușor-ușor cu câte un târg, cu câte a zis, bă, dacă asta vrea poporul, dați-mi drumul la iepuraș. A trebuit să facă și concesia asta. Pentru mai vedeți, adică cum e, că până la urmă, cred că și oamenii ăștia, fie Nicușor, fie primul, toți oamenii politici, răspund și unei minime nevoi sociale de divertisment și de... Așa e, de petrecerea timpului. Exact. Francezii numesc loisir asta, adică genul ăla de timp liber pe care poți să faci ce vrei. Da. Te-ai odihnit, te-ai hrănit, nu ești la muncă, dar îți rămâne un timp. Da, mi s-a părut esențial ce ați spus. Deci omul trebuie să-și răspundă la întrebările astea. Cui prodest? Cui servește? Ok. Și asta nu ne spune. Asta rămâne să aflăm în campanie sau în timpul dezbaterii. Sau făcând aflăm... apel la memoria pe mandatul trecut. Da, să nu aflăm după. Aia e problema. Să ne trezim că e aleasă așa, și că am votat din nou greșit. Pentru că nu ne spune pentru cine. Urmează. Așa zi se spune. Să sperăm. Hai să vedem o primă reacție și din partea lui Nicușor Dan. Cum se prezintă într-un scurt moment de campanie? Alegerea este între o administrație onestă și una a jafului din banii publici și a mafiei imobiliare. Dar alegerile din 9 iunie sunt despre mai mult decât conducte și tramvaie. Sunt despre valori. Acele valori care să-i facă pe copiii noștri să vrea să trăiască în București și în România. Decidem împreună dacă continuăm pe calea legalității, a corectitudinii sau ne reîntoarcem la furt și impostură. Suntem prea mulți oameni onești în București ca să nu reușim. Vă mulțumesc!
În sfârșit. V-a convins. Da, m-a convins că e unul dintre puținele discursuri morale pe care le auzi în spațiul public. Dar în spatele cuvintelor stă și acțiune, domnule profesor, da, păi, că dacă doar rostim. Păi, dar nu se luptă astea? Cu mafia imobiliară, cu niște tipi care încalcă legea. A blocat puzurile și pumnul. Nu, mai are de lucrat. Uh-huh. Și în primul rând, tunurile care au fost puse pe el sunt plătite de acești oameni, care l-ar vrea mort mâine. Pentru că din cauza lui, că a stopat acele autorizații ilegale, au pierdut milioane și milioane de euro. Da, proiecte multe blocate. Foarte multe proiecte blocate. Dar trebuie să faci asta cu prețul, așa cum ai blocat încălzirea sau apa caldă ca să repari pentru următorii 60 de ani conductele Bucureștiului, așa a făcut și cu asta. A blocat niște autorizații ilegale care au făcut din București o monstruozitate, da, din punct de vedere urbanistic. Și până spune că nu ne simțim bine în el și că nu ne place. Păi de ce? Pentru că toate spațiile verzi au fost vândute celor care au vrut să dezvolte, dezvoltatori imobiliari să numesc, ei dezvoltă, da? De fapt, omoară natură, omoară diversitate biologică, înseamnă foarte multe lucruri aici, ca implicații. Trebuie să vorbim, să invitați-l odată pe fostul șef al gărzii ecologice, cum... Berceanu? Da. Da, e un tip, l-am invitat. L-ați avut? Da, sigur. Da. Spune niște lucruri foarte corecte și foarte curajoase. Ăla e un om care are mintea limpede. A văzut că nu-și găsește locul pe nicăieri, nici măcar la USR? Păi da. Păi eu ce spun? Asta e. Haideți și cu preferatul noastră, Piedone, dacă avem momentul de campanie. Chiar de la depunerea candidaturii. Indiferent de rezultatul votului pe 9 iunie, eu ca primar general voi fi fratele, în primul rând, al cetățeanului și voi lucra ca și frățește cu toți primarii de sector, indiferent de coloratura politică rezultată în votul de la 9 iunie. În 30 de ani și în fiecare campanie mi-am pus cravata doar în cele două luni. Mă simt stânjenit în ea. S-a dus și se induce din nou zvonul că Piedone se va retrage, că a fost de fapt un joc, o strategie și de fapt candidații celor două formațiuni politice aflate astăzi în alianță n-au avut niciun gând de la început. Singurul lor gând al mega-alianței, primind ordin de zi pe unitate, să-l susțină în continuare pe Nicuș Iordan și pe Clotid Arman la sectorul. Asta este un complot în favoarea lui Nicuș Iordan și nu în defavoarea lui Nicuș Iordan. Dacă Bucureștiul astăzi arată capitala europeană, eu mă duc și mă călugăresc. Da. Eu vă mărturisesc că atunci când vorbește domnul Piedone, nu înțeleg nimic, pentru că e o avalanșă de cuvinte, de cuvinte, dacă nu sunteți de nonsensuri. Nu sunteți în target. Și asta, cum a început această frază, indiferent de rezultatul votului, eu voi fi un primar, păi nu, e o ruptură logică. N-ai cum, indiferent de rezultatul votului. Gândești, numai dacă vei fi ales. Dacă ești ales, adică ne putem concentra la o frază coerentă? Nu, dar nu, pentru publicul țintă nu contează asta. Contează... Determinarea, că fac, că drag. Da, uite bă, e hotărât. Aha. Asta pune gearda pe ticăloșii ăștia. Că el are dreptate că nu, București nu arată ca o capitală europeană. Numai dacă ai ieșit puțin în țară, știi, poți să compari. Așa e. Dar asta și datorită faptului că oamenii ca cei care vor să-l voteze pe el și-au bătut joc de orașul ăsta 30 de ani. Niște interlopi. Înțelegeți? Dar s-a lipit asta cu interlopeala de el? Credeți? Nu știu. E greu. Trebuie să mai vedem sondaje. Aha. Dar omul... are dreptate. Haideți să vă zic o fază, că mai spune și povești. Pentru sigur, da. Era în 1996, când a avut loc, nu, cu 4 ani înainte, 92, când a avut loc noaptea președinților, era o dezbatere finală între președinții care intraseră, candidații care intraseră în turul 2 pentru Cotroceni. Ion Iliescu și Emil Constantinescu. Și Emil Constantinescu făcea fițe de-astea de imagine, îl instruise bietul Ion Caramitru, Dumnezeu să-l odihnească, un mare actor, un mare regizor, un om de cultură, dar îl instruise așa ca pentru... Un rol. Un rol care ține la studentele din anul întâi. Mm-hmm.
îți lași ochelarii jos, îți pui o chestie memorabilă, îi pui la loc. Da, chestie. Iliescu stătea pe spate așa, că atunci când nu ești prea interesat de treabă. Da. Nu stătea așa. Da. Și vorbea cu dumneata. Emil Constantinescu nu drăznea să renunțe la dumneavoastră. Da. El era, da, că să nu facem relații economice cu China, că e regim comunist. Și vă zicea Iliescu, dumneata, te auzi ce spui? China este o mare economie și va fi cea mai mare în scurt timp. Da. Și a avut dreptate. Și, da. Da. Zice, dumneata, te auzi? A doua zi mă duc la Alexandria, unde taică-meu mă aștepta încântat și cu sora lui, care de când a rămas văduv gătea când veneam eu, și ea mă așteaptă de la poartă încântată să-mi spun, ai văzut dezbaterea de aseară? Ea era cu Iliescu, vă dați seama, toată masa asta de oameni. Eu era o femeie venită de la țară, da, la oraș, lucrase ca bucătăreasă la niște cantine școlare, gătea extraordinar de bine, că de-aia venea să-mi gătească. Zice, ai urmărit aseară dezbaterea? Eu zic, nu, ca să văd ce zice ea. Zic, cum n-ai urmărit? Dar m-a avut timp, tanti. Zic, dar ce a spus? Mă, l-a făcut praf pe ăla cu ciocul lui, firariel al naibii, zice, l-a terminat. Zic, dar ce a spus? Nu știu, de-astea, de ale lor, cu democrația. Aha. Zice, dar l-a terminat. Zice, deci, l-a făcut praf. Deci la impresie artistică... Aia vreau să vă spun, da, nu contează ce spui. Spune. Cum spui? Cum o spui? Mm-hmm. Deci ea a văzut și mulți ați văzut cine e șeful. Da. Corect. Ăla vorbea ca un om politic auzi, și da, ca un șef, ca un președinte și ca un viitor președinte. Ăsta la alt, da. Deci, de asta i-au mai trebuit 4 ani să fie ales. Exact, i-au mai trebuit 4 ani. Da. Așa că ce spune Piedone aici nu e, nu se pierde în frigul cosmic. Mm-hmm. Se lipește de niște se lipește oameni. Da. Vedem cât de tare se lipește și pentru ce perioadă. Haideți și cu Burdujea, candidatul PNL-ului de data asta, într-un scurt moment de campanie. Nu puteam să stau pe margine și să mă resemnez că iarăși o să votăm rău cel mai mic. S-a pus inclusiv problema în coaliție după toate discuțiile să fie susținut domnul Piedone. Nu puteam să fac lucrul ăsta și le-am spus, dacă faceți asta, aveți mandatul meu. Nu e nicio problemă. Nu e o miză pentru mine funcția. Dar cred că e de datoria unui cetățean implicat în arena publică să vină și să spună avem nevoie de altceva. Poate pentru prima dată după foarte mulți ani. Și asta îmi doresc, ca bucureștenii să aleagă cu testul oglinzii, să se uită în oglindă după ce au votat și să spună, da, sunt mulțumit. Cred că mă reprezintă acest om. Sunt singur care n-a mai fost primar. Ideea de a schimba Bucureștiul, aceasta este. De a da o șansă unui om de nouă generație, care vine cu energie și de la Ministerul Energiei. Dragi prieteni și mai ales dragi bucureșteni, am făcut primul pas pentru schimbarea Bucureștiului. O schimbare pe care o așteptăm cu toții de ani de zile. Cum arată? Cum e prima impresie? M-a dezamăgit rău de tot cu analogia aia. Vin cu multă energie și vin din Ministerul Energiei. De la băieții de șterzi din energie, oare? Acolo v-a dus cu gândul de asta? Nu, cu gândul. Este o analogie forțată și ieftină. A. E un joc de cuvinte. Da. Eu vin cu multă energie, fiindcă lucrez în Ministerul Energiei. Sunt două noțiuni diferite, formulate cu același cuvânt, energie. Mm-hmm. Dar noțiunile sunt tot diferite. I-a venit probabil facil, așa, a zis, un joc de cuvinte. Păi ne cam ia de sus, înseamnă că ne... Da, nu e bine? Cam fraier, da. Da, bă, zice cu energie, că e de la energie. Nu. Deci genul ăsta arată, de fapt, atitudinea lui față. Și dacă era de la muncă, venea cu poftă de muncă, probabil. Da, genul ăsta. Ceva. Și dacă vine de la Ministerul Familiei, bun familist. Da, da, corect. Și tot așa. Și tot așa, le trecem pe toate ministerele. El e un om foarte capabil. E un tip care a avut succese bune în studiile sale universitare. Eu îl cunosc de când am înființat Fundația Cezar sau Cezar, și conducea o organizație înființată chiar de el și de câțiva colegi, Asociația Studenților Români care studiază în străinătate. Făcea o gală anuală în care premiau niște studenți care studiau în străinătate,
m-au invitat și pe mine de mai multe ori și am și vorbit în cadrul galei și am dat și premii. Deci mi-a lăsat o impresie foarte bună atunci, pentru că făcea într-adevăr, era o inițiativă și vedeai cum, mă bucur întotdeauna inițiativele astea de jos, de la nivelul societății civile, da, care pot să dea inspirație organelor de stat și instituțiilor. Omul ăsta a fost așa ceva. Acum vine pe cai mari în Partidul Liberal, ajunge ministru foarte rapid, are un discurs acceptabil, zic eu, cam vag, fiindcă spune doar că vrea să facă altfel. Nu spune cum. Spune altfel că... cu aceleași metode, că e la PNL, partid clasic. Păi vedeți, clasic. Asta e problema, că ei nu pun în discuție paradigma în care s-au format. Ei sunt produsul acestei paradigme. Mm. Ăsta este genul... Spune că face altfel. Cum? Că un votați-mă și vedeți, da. Votați-mă și o să surpriză. Vedeți. Nu, n-au proiecte. Nu are proiecte. Și păcat că a fost... A fost o primă nominalizare a coaliției. O primă intenție, da. O primă intenție, putea să se pregătească din timp și să aibă, într-adevăr... Bine, el are acum are apărarea lui, are o carte, are un proiect pentru București, are zice, carte, da, pe care îl sintetizează acolo, da, exact. Acolo, da. Ne-a promis că va apărea în curând la o editură. Avea doar o copertă. Nu a apărut. A spus că va apărea. Eu am un exemplar, m-am luat și desvoit, da. O fi semnalul, nu știu ce aveți dumneavoastră. Dar problema dumnealui este că nu are acest program concret să ne spună 1, 2, 3, A, B, C, D. Poate urmează în campanie, ăsta e doar debutul, domn profesor. Da, să sperăm. Haideți și cu AUR, ultimii, cu domnul Ienache de la AUR. Soluțiile pentru București există. Le auzim în fiecare campanie electorală, însă ele trebuie transpuse în teren de un specialist cu pregătire și cu experiență în administrația publică locală. Iar acel specialist sunt eu. Unii dintre candidații actuali la Primăria Generală nici măcar nu locuiesc în acest oraș, ceea ce este un fapt inadmisibil. Alții traversează orașul în scop de divertisment pe motocicletă, dar nu știu nici măcar cât costă un bilet de autobuz. Dărâmite să mai cunoască problemele cu care se confruntă bucureșteanul în fiecare zi. Alții încearcă să convingă bucureștenii că acest oraș are nevoie ba de usturoi, de matematică, însă Bucureștiul are nevoie de administrație și de competență. Bucureștiul trebuie să devină capitala noastră, o capitală predictibilă, o capitală frumoasă, sigură, o capitală a familiilor. V-a convins? Păi nu m-a convins că el și are acolo sloganul, administrație nu matematică. Păi da, el crede că administrația nu are treabă cu matematica. Are. Pentru că matematica înseamnă rigoare. Și o administrație riguroasă este lăudabilă. O administrație coruptă este deplorabilă. Deci trebuie să ne spună clar ce urmărește și ce vrea. Nu o spune. Unde spune într-adevăr un lucru cum ies, și aici n-ai cum să nu îi dai dreptate, este că experiența antreprenorială din sectorul privat, experiența în afaceri și mai ales când afaceri sunt de succes, trebuie să treacă în administrația publică. Da. Avem nevoie de acest transfer. Și el ar putea fi unul dintre vehicule care să facă ca un cărăuș care cară dintr-o parte în alta. Da, eu aș constata și așa la prima impresie că e în contrast cu toată campania stridentă a AUR-ului de până acum. E un tip care și-a luat un simbol, șapca asta de lucru, pălăria de muncitor. Spune niște lucruri cu care, uite, putem să rezonăm chiar și noi, care poate chiar nu suntem în publicul țintă neapărat. Da. Deci au găsit formula asta pentru București. Acum, trăgând o concluzie, sub cei 5 candidați, cum credeți că se va antrena pe mai departe competiția asta între ei și cum credeți că va arăta ierarhia finală în urma votului? Cred că se vor... Intuiția mea îmi spune, nu-mi dau seama altfel, că vă dați seama, nu putem avea o baterie de cunoștințe atât de amănunțite încât să putem face prognoze. Nu. Nu, în sensul... Ne-am depășit... Nu, întrebarea era în sensul în care, dacă credeți că un proiect poate convinge dincolo de
percepțiile noastre sau deja convingerile noastre? Nu. Românii și mai ales grosul electoratului nu sunt pe proiecte. Fiindcă proiectul ce spune? Proiectul spune niște obiective și căile, mijloacele de realizare a lor. Deci te obligă să gândești. Te obligă să citești. Uite, cartea aia, să o citești, să vezi despre ce e vorba. Să gândești, să ridici nivelul de decizie foarte mult. De la nivelul impresiei momentane la o gândire a viitorului, să vezi care dintre ei are oferta mai credibilă, mai fezabilă. Oamenii nu. Deci spuneți cu alte cuvinte că și tura asta de alegeri va domina componenta emoțională. Da. Emoționalul, vizualul, personalizarea, ce fel de om e ăla, ce impresie ne lasă, e simpatic, nu e simpatic, e credibil, nu e credibil, genul ăsta de... Păi atunci, vedeți, aici e și o vina noastră, dacă vreți, dinspre societate, că nu forțăm, nu obligăm candidatul să vină cu altceva în afară de presupusa lui carismă. Dumneavoastră mai faceți. Faceți niște presiuni de-astea asupra lor să spună. Ziariștii. Mă refeream la Vreasla dumneavoastră. Da, am înțeles. Faceți lucrul ăsta, dar... Poate prea puțin. E nu, da, prea puțin. Și chiar aveți colegii de-ăștia, nu ca dumneavoastră realizatori, de-ăștia reporteri de teren, care stau sub nasul lor acolo. Și când încep să-și dea importanță și să spună că ei apăr valorile liberale, unul nu s-a gândit să întrebe care valori? Care valori? Dați-ne și măcar trei. Da. Hai, nu știți trei, una. Să știm și noi la ce vă referiți. Nu, îi lăsăm să vorbească, să-ți facă pe deștepții. Valori liberale, valori social-democrate și așa mai departe. Știți că eu am întrebat odată într-un training de comunicare? Eram, nu vreau să spun partidul pentru că nu e frumos, dar eram un partid foarte mare al României și am întrebat care sunt valorile politice. Să vedem, pentru că comunicarea politică, ce vreau să vă spun, e un transfer de valori politice. Eram cu o carioca în mână și la un flip chart. Vreau să scriu. Și nimic. Pauză. Încă o dată. Hai să scriu pe flip chart acolo. Nimic. Și la un moment dat, unul dintre ei, din primul rând, spune o valoare care era corectă. Era purtător de cuvânt al partidului. Care a putut să spună o valoare. Și îi rugam să spună valori specifice lor, orientărilor politice. Deci când e vorba de valori, nici ei... Le identifică cu greu, Erau grosul, erau președinții organizațiilor județene și comunicatorii, responsabili cu comunicarea. Deci vreau să vă spun că grosul electoratului nu face saltul de la sentimente la valori. Sentimentele sunt subiective, le simțim, îmi place, nu-mi place, am încredere, n-am încredere... Valorile sunt altceva. Da, sigur. Sunt obiective și nu țin de persoana noastră, țin de cultura din care facem parte. Ori acolo, ce spuneți dumneavoastră, un vot rațional ar însemna să decizi pe nivelul superior, pe nivelul valorilor. Ăsta e cel mai înalt nivel al conștiinței politice. Cel mai jos e sentimentul psihologiei, nivelul psihologiei politice. Asta suntem, aproape toți. Nu, am înțeles. Nu vreau să închidem fără să ne ducem și într-o zonă mai ludică, așa, că avem două momente de campanie absolut drăguțe, din țară, de data asta, să nu concentrăm toată discuția pe București. Avem un clip electoral de la Suceava. Îl avem pe ăsta de la Sibiu prima dată, nicio problemă. E foarte bun și ăsta. Haideți să-i dăm un play. E cu un candidat PSD, domnul Florin Giubega, Florian Giubega, la primăria Sibiului. Hai să-l vedeți, domn profesor. Cam asta se întâmplă cu comisiunile electorale. Dacă și tu te-ai săturat de ele, așa cum și eu m-am săturat, hai alături de mine 9 iunie. Sunt un tânăr implicat, care chiar dacă nu a făcut parte din conducere politică, a finalizat mai bine de 60 de proiecte. Hai alături de mine 9 iunie. Haideți totuși până 9 iunie să mai vedem o dată faza de început cu domnișoara, care se pare că a scăpat nevătămată, n-a dat cu capul de bordură, a fost cineva la prinderea domniei sale acolo, a căzut pe o sălteluță, dar totuși... Cam asta se întâmplă cu comisiunea electorală. S-a pus o saltea. S-a pus ceva acolo, da. Așa cum și m-a asta e o mică coreografie. Cum o găsiți, domnul... Macabră. Da, nu e bine? Nu. O glumiți așa? Nici cum nu. Nu. Știți cum e cu ăștia? Sunt mulți glumesc pe lumea asta. Sunt unii chiar hăruiți, așa, la cinci vorbe spun trei ponte. Da. Râde toată lumea în jur. Exact. Aioși ăștia.
Dar sunt unii care depășesc măsura în sensul că depășesc granița dintre bine și rău. Uh-huh. Devin amorali, mai de dragul de a ne distra, de dragul de a râde, să ne râdem. Uh-huh. Și să ne râdem până la da? Nu, nu merge. Nu merge. Nu poți să râzi despre orice și pentru orice. Aici, scuzați-mă, te îngrozești când vezi scena aia. Da, dumneavoastră, când vedeți un om căzând pe gheață, dumneavoastră, ce reacție aveți? Păi te întreb, o fi bine, te duci să vezi dacă... Da, dacă a pățit da, ceva, da, și eu la fel. Știți că sunt oameni care încep să râdă? Da. Păi eu nu sunt dintre ei. Eu când văd fata aia căzând pe spate, mă crispez. Ăsta nu este. Putea să-mi demonstreze altceva. Să-mi arate altfel, vizual, ce înseamnă încrederea în omul politic, nu punând o fată tânără și drăguță să cadă pe spate. A dat-o gata acum. A dat-o gata. Da. A dat-o pe spate. A dat-o pe spate, da. Haideți și la Suceava repede de tot. Omul ăsta chiar nu-mi inspiră încredere. Ia uitați-vă aici. Drumul. Nu, mai dați când dăm play, să dăm play cu sunet. De la început. Putem să mai dăm o dată? Sigur. PNL, pe drumul cel bun. Drumul. Iată drumul. Da? Filmat de un cetățean care a ajuns viral pe rețele. Că da. Și asta e luat de pe TikTok. Da, e și aici un joc de PNL cuvinte. Pe drumul cel bun. Da, totuși, e un joc de care, cuvinte. Drum care... înseamnă ceva da. În imagine, altceva în slogan. Dar e haios ca păi joc asta de e. Cuvinte. Iată drumul. Da. Adică, uite drumul cel bun. Asta e total inadecvat. Da. Adică puteau să-l pună în altă parte, nu știu, pe uliță asfaltată, pe, adică e ridicol, e un comic de situație acolo da. Peste care n-ai da. Cum să treci. Da. Adică se duce și campanie, se duce și mesaj, se duce și tot, da. Cade tot în derizoriu. Da, da. Haios. Haios. Cam astea au fost momentele, domn profesor, pe care le-am selectat. A mai fost o carte câștigătoare în anii aceștia politici și voiam doar să înțeleg de la dumneavoastră dacă o vedeți câștigătoare și pe mai departe și anul ăsta. Victimizarea. Tot timpul a câștigat un partid care s-a victimizat, un candidat care s-a victimizat, fie că s-a pus în postura celui furat, fie că s-a pus în postura celui fauștat de putere, guvernare opresivă, înșelat și așa mai departe. Mai e victimizarea o posibilă carte câștigătoare tura asta de alegeri? Cred că da. Ține de niște sentimente perene ale firii omenești să-ți fie milă de cel care a pățit ceva. Ce spuneam? Dumneavoastră, eu și mulți alții s-ar duce la cel care a căzut pe gheață să vadă dacă e în regulă, dacă îl poate ajuta să se scoale și așa mai departe. Deci e genul ăsta de a compătimi. Uh-huh. Compătimești cu victima, nu cu agresorul. Deci dacă tu spui că ai fost înșelat, că ai fost păcălit, că ai fost marginalizat, ostracizat și arăți și spre agresor, cine este agresorul, opresorul și așa mai departe, ai de câștigat. E, ține de ceea ce vorbeam de jocurile afectivității. Și la ce ar trebui să fie atenți oamenii în această perioadă? Cum ar trebui să facă diferența între mesajul de campanie și manipularea de campanie? Păi să se pună în locul celor care emit mesajul, comunicator, să spună de ce mi-a trimis mesajul ăsta, de ce tocmai mie, de ce tocmai acum, ce urmăresc. Întotdeauna trebuie să te pui în locul lor și să încerci să-ți dai seama ce urmăresc. Pentru că dacă urmăresc doar să mă fraierească și dacă văd că apelează la sentimente, știți că există expresia ex-roc sentimental. Da. Nu există expresia ex-roc rațional. Rațiunea... Se presupune că nu te înșală. Nu te înșală. Da. Nu te lasă să te lași pe gând. Dar sentimentele, da. Da. E, când îl vezi că ăla ăștia apelează la niște sentimente, să ne stai puțin, că s-ar putea să trezească în mine niște sentimente de care eu sunt capabil, sunt disponibil, dar să nu aibă legătură cu ce vor ei. Așadar, nu vă lăsați furați de peisaj, de mesaje, de figuri și de afișe. Treceți totul prin filtru critic al rațiunii. Vă mulțumesc, domn profesor, pentru prezență și pentru explicații. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit. Vă aștept după o scurtă pauză.